spațiu liniștit și relaxează-te într-o poziție confortabilă. Poți începe să respiri adânc, apoi expiră ușor, eliberându-te de stres și tensiuni. Respiră din nou, conștient și prezent de aerul care îți încarcă întregul corp cu energie proaspătă și revigorantă. Apoi, expiră tot ceea ce nu-ți mai dă folos, relaxându-te din ce în ce mai mult. Pregătește-te pentru o experiență profundă și o călătorie transformațională. Ești un creator puternic și o ființă energică. Ești înzestrat cu multe daruri și talente. Ești un magnet pentru tot ceea ce îți dorești. Acest timp, corpul tău se relaxează din ce în ce mai mult. Rămâi conștient de respirație și prezent în tot corpul. Un magnet pentru abundență. Atrag prosperitate în viața mea. Fluxul banilor este deschis și dinamic. Universul conspiră pentru a-mi aduce bogăție. Eliberez toată rezistența pe care o am asupra banilor. Am controlul deplin asupra timpului. Sunt demn să fiu răsplătit pentru munca mea. Inteligent, iar munca mea aduce valoare întregii umanități. Sunt liber financiar. Productivitatea face parte din recuzita mea. Primesc cu iubire noi metode de a face bani. Sunt recunoscător pentru prosperitatea din viața mea. Atitudinea mea pozitivă atrage bani către mine chiar acum. Banii pe care îi fac depășesc de 10 ori cheltuielile mele. Merit să fiu plătit pentru abilitățile și cunoștințele mele. Totodată îmi permit să fac investiții în proiecte de viitor. Sunt
recunoscător pentru relația mea bună cu banii. Știu cum să-mi gestionez banii cu înțelepciune. Acțiunile mele creează prosperitate constantă. Posibilitățile pe care Universul mi le oferă sunt infinite. Averea mea crește constant. Bogăția se revarsă pe toate planurile. Trăiesc și mă bucur de viața visurilor mele. Sunt generos și onest. Mă iubesc și mă respect. Bogăția este o expresie pozitivă a energiei divine. Dumnezeu mă vrea bogat. Sunt conectat la abundența divină. Eman prosperitate în jurul meu. Eman abundență și inspir pe ceilalți. Succesul financiar vine către mine într-un mod armonios. Am cunoștințe nelimitate pe care le împărtășesc cu ceilalți necondiționat. Am încredere în mine și ofer încredere oamenilor. Sunt bogat pe toate planurile și ofer cu toată dragostea din prea plinul meu. Mă bucur de prosperitate și o împărtășesc necondiționat. Bogat pe toate planurile și ofer cu toată dragostea din prea plinul meu. Mă bucur de prosperitate și o împărtășesc necondiționat. Libertatea este starea mea de spirit. Merit tot ceea ce este mai bun. Sunt prezent, dar atunci când gândesc, gândurile mele sunt prospere și armonioase. Sunt recunoscător pentru abundența din viața mea. Toate temerile mele legate de bani se dizolvă. Nevoile mele sunt satisfăcute. Sunt la zi cu totul, ceea ce mi oferă ocazia să mă bucur în liniște de această viață. Sunt recunoscător vieții că pot fi de ajutor. Responsabilitatea îmi conferă echilibru și control asupra proprii mele vieți. Eu decid ce program am astăzi. Fac alegeri înțelepte, bazându-mă pe intuiție și experiență.
și respect sunt valori pe care le împărtășesc cu drag. Trăiesc în comuniune cu Dumnezeu, cu natura și am conexiuni puternice și autentice cu toți pe care îi cunosc. Îmi iubesc viața. Toată lumea prosperă cu mine. Sunt atât de recunoscător pentru tot ceea ce sunt, fac și am. Eliberez cu ușurință negativitatea din jurul meu. Sunt în echilibru cu tot ceea ce există. Dau voie divinității să se exprime prin mine. Am o viață binecuvântată. Mulțumesc și mă înclin acestei vieți sacre.